Dragilor, mă bucur să vă salut la o nouă emisiune Educație pentru Viață. Este o plăcere să știm că sunteți interesați de subiectele pe care noi le dezbatem zi de zi, de luni până joi, în platoul Speranța TV și credem că aceste lecții de educație ne sunt benefice fiecăruia. Astăzi venim înaintea dumneavoastră cu un subiect pe care zicem noi că îl știm. Fiecare persoană cunoaște, cel puțin la nivelul de bază, are câteva informații despre cele 4 temperamente. Însă, în ce fel putem să oferim educație copilului nostru sau copiilor noștri în funcție de temperamentul pe care îl are copilul? Discutăm pe această temă cu doamna psiholog clinician, dar și psihoterapeut, Iuliana Holban. Bine ați revenit în platoul emisiunii noastre. Bine v-am regăsit. Haideți să vorbim mai pe larg despre temperament și apoi să vedem cum se aplică toate aceste lucruri la copii și cât de valoroase sunt informațiile respective pentru educare, pentru educația copiilor. În ce fel putem să vedem deosebirile de la un copil la altul, cum ne putem noi corecta în funcție de ceea ce este unic la copilul nostru. Și cred că sunt lucruri extrem de importante pe care de multe ori le neglijăm, chiar dacă pe aici, pe acolo mai știm câte ceva. Dar am vrea noi să avem un tipar, să spunem, da? Să fie într-un anumit fel copilul și să răspundă la anumiți stimuli. Mai întâi, cum am definit pe larg temperamentul? Temperamentul este acea componentă care ne arată modalitatea prin care noi interacționăm cu cei din jur, cum răspundem noi la mediul înconjurător. Temperamentul este născut, dar poate fi modelat prin educație și poate fi direct observat atunci când copilul este mic, când este bebeluș, și se conturează din ce în ce mai mult pe măsură ce copilul crește. Deja pe la vârstă de 7 ani temperamentul este cristalizat și putem vedea trăsăturile lui. Deci sunt lucruri destul de clare pe care le putem identifica de timpuriu, deși se mai schimbă, da? Pe parcurs sau se conturează puțin diferit. Da. Da? Pentru că vorbeați și despre modelarea care poate avea loc prin educație, fiindcă nu de puține ori întâlnim persoane adulte care au un anumit temperament sau sunt mai puternice și spun la un moment dat, eu așa sunt și nu mă pot schimba, așa este temperamentul meu, gen coleric, să spunem. Așa este. De aceea, datorită temperamentului, copiii sunt clasificați diferit. Practic, avem copii care sunt extrem de vorbăreți, de sociabili, deschiși, le place să exploreze mediul înconjurător, sunt extrem de curioși, dar sunt și copii mai timizi, introvertiți, care sunt în lumea lor interioară și nu sunt atât de comunicativi cu cei din jur, sunt mai solitari. De aceea există mai multe tipuri de temperament. Vom vorbi despre fiecare temperament și vom vedea anumite caracteristici ale copiilor de data aceasta în funcție de temperamentele pe care le vom prezenta. Însă ar trebui să ne facem griji când vedem că un copil este mai solitar, nu-i place foarte mult să interacționeze? Depinde foarte mult de istoricul lui și de perioada în care el se manifestă, pe ce perioadă de timp își manifestă această trăsătură. Dacă întâmpină dificultăți în integrarea la școală, la grădiniță, de regulă fiind o etapă nouă de viață, mersul la grădiniță sau la școală, copilul ar putea să întâmpine anumite dificultăți în primele 3 săptămâni sau în prima lună, o lună și jumătate, dar dacă trece o perioadă de 2 luni de zile și copilul are dificultăți în integrarea socială, în jocul cu ceilalți copii, atunci este recomandat ca părinții să apeleze la un specialist sau să schimbe mediul, să schimbe școala sau grădinița, în funcție de particularitățile lui și de nevoile lui, de ceea ce are nevoie copilul.
Evident că trebuie să îl cunoști foarte bine ca să știi exact care sunt nevoile pe care le are copilul. Iată, în linii mari am făcut oarecum distinția între două temperamente. Poate fi colericul sau sangvinicul sau sangvinul și melancolicul, da? Un copil retras, un copil mai interiorizat și un copil foarte vesel, volubil, sigur pe sine, care ar putea fi, dacă e doar volubil și vesel, da? Am putea vorbi despre un copil sangvin, care tot timpul este bine dispus și care se trezește cu o stare din aceasta pozitivă și o transmite mai departe, și acolo sunt adesea foarte fericiți părinții că nu trebuie să încerce mult să-l facă pe copil să se simtă bine. Sau un copil volubil, sigur pe el, care are deja parcă făcut portretul de lider. Acela este un copil coleric. Nu putem sau putem vorbi despre un temperament bun și altul mai puțin bun? Nu există un temperament mai bun decât altul, cum nu există nici copii care să fie catalogați drept buni sau răi. Sunt anumite manifestări ale copilor care pot fi ajustabile prin educație. Dar există anumite trăsături care pot fi modelate, da, prin educație, prin atitudinea părinților, prin modul lor de comunicare, prin stilul lor parental pe care l-au. Așa cum a spus, colericul este tot timpul dornic de competiție, este independent, dorește să aibă inițiativă, să-și impună punctul de vedere, să fie lider, pentru că are și abilitățile organizatorice specifice unui lider, în timp ce sangvinicul își dorește și el să fie în lumina reflectoarelor, doar că nu este atât de sigur pe sine, este oarecum influențat de opinia celor din jur, și are această tendință de a confabula, de a exagera puțin pentru a primi atenția celor din jur. Mai îl avem și pe copilul care are un temperament flegmatic. Este copilul pe care fiecare părinte și-l dorește la un moment dat, în sensul în care este ascultător, este extrem de dornic de... Și pacifist, da? Da, este non-combatant. Dar este și rece afectiv. Poate avea o indiferență afectivă, nu este atât de încrezător în ceilalți, nu-și pune încrederea în ceilalți decât atunci când îi cunoaște foarte bine, este mai precaut, să zicem așa. Și mai avem și pe copilul care poate avea un tip de temperament melancolic, care este mai introvert, mai timid, are lumea lui interioară, dar este și mai orientat către artă, către această zonă. Și, bineînțeles, în funcție de fiecare tip de temperament, copilul poate merge la diferite activități, la diferite sporturi. De exemplu, este recomandat ca un copil coleric să nu se îndrepte către zona de jocuri și de activități agresive. Ar trebui să lucreze în echipă ca să asculte și punctul de vedere al celor din jur, dar fără a merge către zone agresive. Vedeți, tendința este dimpotrivă, dacă nu ne gândim mai departe la efecte, să mergem pe ceea ce îi place copilului și vedem că are deja născut în el, dacă are un spirit competitiv, să lucreze pe direcția aceasta, să vedem că el este câștigător, să vedem că este dominant, să îl vedem puternic. Cam aceasta este tendința noastră, spunând că efortul este mai mic pe direcția aceasta, dacă deja are născute aceste calități. Adevărat? Da, așa este. Părinții tind să-l îndrepte pe copil pe zonele în care el este foarte bun. Considerând că îi se potrivește. Așa sau îi se potrivesc acele zone. Totul este ca acest copil să nu cadă într-o anumită extremă, să nu devină extrem de agresiv, cum ar fi un coleric, să-și sublimeze prin sport agresivitatea. Acest lucru este recomandat. Decât să fii un copil agresiv cu cei din jur, mai bine mergi la sport, îți canalizezi toată energia și este o modalitate în care tu poți să faci față și să-și gestionezi emoțiile. Deși și la un sport despre care amintați, fiind sporturile de echipă, da? Și acolo agresivitatea poate la un moment dat să-și spună cuvântul. Da? Să ne gândim de pildă la fotbal. Și acolo fiecare jucător are rolul lui. Și în momentul în care unul este
conducătorul echipei și vede că ceva nu funcționează bine, el își spune punctul de vedere și da, face regulile jocului acolo și poate chiar administrează o anumită pedeapsă. Da? Pe de o parte spui, iată, și-a găsit vocația, este ceea ce îi place, e atât de împlinit prin sportul acesta. Da? Care ar fi sporturile pe care le-ați recomanda pentru un copil coleric? Aș recomanda tenisul. Basketul este un sport care poate să colaboreze cu cei din jur. Echitația, la fel, este recomandată pentru a-l mai liniști puțin pe acest copil. În general, jocurile de echipă ar mai fi cele strategice, cum ar fi șahul, care îl și stimulează pe partea intelectuală. Da. Spuneați că nu putem vorbi despre un temperament ca fiind bun sau rău. Evident, știm că cele 4 temperamente, colericul, sangvinicul, flegmaticul și melancolicul, nu sunt pure. Da? Nu putem spune că suntem sangvinic 100% și nici melancolic 100%, ceea ce este bine. Da? Ele sunt combinații. Sunt persoane care spun că au din toate câte ceva. Da? Și cam așa este, să spunem. Dar parcă la un moment dat ne ferim de anumite persoane care au un temperament predominant, de exemplu, coleric. Pentru că ar putea să ne facă să ne temem. Da, să devină conflictuale. Exact. Și să devină conflictuale, dar dacă, da, și ne întoarcem puțin la un istoric al nostru, dacă, de exemplu, am avut un părinte coleric cu care n-am relaționat foarte bine, poate a fost acolo vorba de un abuz. O persoană care este colerică, chiar dacă este educată, anumite trăsături de caracter ale acelei persoane ne reamintesc nouă de ceea ce am trăit în relație cu părintele, să spunem, abuziv. Așa este. Chiar un copil coleric poate avea sentimentul de injustiție. Îl poate resimți destul de acut în relațiile sale sociale. Și asta pentru că, dacă ne uităm la istoricul copilului, copilul poate a fost acuzat în mod repetitiv atunci când a fost mic de anumite lucruri pe care nu le-a făcut. Și atunci, ca mecanism de apărare, el adoptă acest rol justițiar și în relațiile sale de adult. Da, deci, într-un fel, adultul din viața noastră cu un temperament predominant puternic ar putea să genereze și în noi un anumit comportament care este specific temperamentului lui? Da, așa este. Până la Deși noi ne-am născut, după cum spuneți, cu un temperament, dar dacă tot vorbim despre modelare, am putea la un moment dat să dezvoltăm și niște trăsături ale unui temperament care a fost predominant în viața părintelui nostru? Da, așa este, pentru că până la urmă copilul este oglinda părintelui. Și, de regulă, pe părinți îi deranjează anumite trăsături ale copilului care, de fapt, nu sunt acceptate de ei, la ei înșiși. Și atunci le este destul de dificil să relaționeze cu copilul. În experiența mea la cabinet am avut un tătic care era destul de dificil să relaționeze pe partea afectivă, emoțională cu fata lui și asta pentru că el avea un anumit blocaj emoțional. Și fetița era extrem de energică și era foarte activă, lucru pe care îl deranja extrem de mult. Asta pentru că nu putea să intre în contact cu emoțiile lui. Ce este de făcut într-un astfel de caz? Într-un astfel de caz se recomandă intervenția specializată. Într-adevăr, este un proces destul de lung, dar se restructurează practic stilul parental, se lucrează pe abilitățile de comunicare ale părinților, pe modul în care ei își pot gestiona propriile frustrări, propria anxietate, atunci când tu, ca adult, poți să gestionezi propriile probleme și știi să ți le identifici, îți va fi mult mai ușor și în relația cu copilul tău. Care ar fi diferența între un copil melancolic și unul flegmatic, de exemplu? Copilul melancolic... La nivel comportamental. Okay.
Copilul melancolic nu are încredere în abilitățile sale, are nevoie permanentă de validare, să-i se spună întotdeauna ce alegeri să facă, este influențabil, iar celălalt tip de temperament este mai comunicativ, copilul este mult mai deschis, are o altă viziune asupra lumii și ține foarte mult și de părinți, cum au gestionat lucrurile de când copilul avea câțiva ani, pentru că totul începe și din prima perioadă de vârstă, în perioada lui de dezvoltare. Poate să-l înțeleagă un părinte care este sangvinic, de exemplu, pe un copil melancolic? Da? Pentru că e diferența foarte mare. Și cât de ușor îi este unui părinte să-i dea educație unui copil care permanent este nemulțumit, poate, sau preinteriorizat. Cum poate să intre în lumea lui? Așa este, melancolicul este extrem de exigent cu el, are standarde foarte înalte, dorește rezultate la un anumit nivel, este destul de greu de mulțumit. De aceea este recomandat ca un părinte să discute deschis cu copilul lui pe dificultățile pe care le are, să îi reamintească de anumite perioade în care și el, părintele la rândul lui, a fost copil și cu ce s-a confruntat. Și să intre puțin în lumea lui, astfel încât să își dea seama care sunt temele de interes pentru copil și să-l facă să se simtă iubit, acceptat și să primească atenție, pentru că asta își doresc copiii. Au nevoie de validare din partea părinților, de încurajare, ca părintele să stimuleze copilul, să-l direcționeze și să îi ofere o recompensă atunci când are un comportament pozitiv. Aș vrea să vă întreb dacă la un moment dat, într-un caz de genul acesta, ar putea fi forțat copilul să devină ceea ce vrea părintele. Desigur, sunt foarte mulți copii captivi, să zicem așa, în această dorință, fie a părintelui, fie a unui bunic. Aici mă refer clar, pentru telespectatorii și ascultătorii noștri, revin pentru a menționa, mă refer clar la temperament, da? Copilul este genul acela mai interiorizat, mai nesigur, și părintele tot îi cere să fie puternic, să fie sociabil, să fie vesel, să fie activ. Așa este, și îl forțează pe copil să iasă din ritmul lui. Și îl ceartă pentru ceea ce nu face cum vrea părintele. Asta pentru că deseori părinții uită faptul că fiecare copil este unic, are particularitatea sa și are ritmul său în care se dezvoltă. Este foarte important să ținem cont de aceste aspecte și să nu forțăm copilul, pentru că atunci când noi punem presiune pe un copil, nu doar că nu vom avea rezultatele dorite, dar există șansa ca acest copil să se închidă și mai mult în el, să creadă că este expus, pentru că lui este teamă încă de expunere și nu vor fi rezultatele pe care adultul și-l dorește și atunci va fi ca un cerc vicios. Apar frustrări de partea părintelui care se vor revărsa asupra copilului și tot așa. Ceea ce, iată, justifică o astfel de abordare la o emisiune, prin care să înțelegem fiecare că suntem unici, copiii noștri sunt unici și nu putem să îi forțăm, să îi presăm să fie ceea ce ne dorim noi, cu atât mai mult cu cât temperamentul este clar născut, da? Îl modelăm, dar nu putem să-l schimbăm absolut. Nu o să fie niciodată un copil melancolic, predominant melancolic, la fel ca un coleric. Adevărat? Este. Da, așa este. Sau nu o să fie niciodată copilul ceea ce ne-am dorit să fim noi și nu am reușit ca adulți. Exact. Da, Este important să lăsăm pe copil să aibă propriile sale decizii, să ne reamintim faptul că acesta nu ne aparține. Noi nu facem un copil pentru a ne împlini anumite lipsuri sau frustrări. El are individualitatea sa și este recomandat chiar ca părinții să aibă și ei activități de cuplu și să nu-și neglijeze relația cu partenerul atunci când apare copilul, pentru că, din păcate, cele mai multe cupluri se confruntă și cu probleme în cuplul lor și de comunicare și se axează foarte mult pe copil, nu mai au activități împreună și asta, bineînțeles, că îi afectează și în relația cu copilul lor.
Mă gândeam la spiritul competitiv, de exemplu. Părintele visează ca propriul copil să fie cel mai bun, dacă se poate, în toate domeniile. Însă copilul nu că nu ar avea capacitate, dar are alte inclinații, este mult mai interiorizat, nu are spiritul acesta competitiv, este poate emotiv în momentul în care se pune accent pe activități de genul celor discursurilor, poate, publice sau acolo unde dinamica e foarte necesară sau copilul este puțin mai retras și el poate să fie foarte analitic, poate să fie foarte bun la matematică, de exemplu, să poată să stea în liniște și să facă anumite calcule, dar nu poate să fie la fel de bun la ceea ce înseamnă, nu știu, sport. Să dăm un exemplu. Este. Da, într-adevăr, sunt o parte dintre părinți, nu toți, este adevărat, dar o parte dintre părinți care uită să-și recompenseze copilul atunci când acesta a adoptat o conduită pozitivă, când a avut anumite merite. Sunt extrem de critici cu copilul, sunt perfecționiști, și pun această presiune pe copil de a fi cel mai bun, de a avea rezultatele cele mai bune. Până la urmă, nu este important atât de mult rezultatul pe care îl are copilul, ci și modul în care acesta se integrează, dacă se integrează eficient în colectivitate. Cum se simte un astfel de copil care este presat să se ridice la nivelul așteptărilor părinților? Poate chiar în domeniul acesta al performanței, dar și al temperamentului, care ține strict de cum să se comporte într-o anumită circunstanță pentru a fi el câștigătorul. Un astfel de copil este, în primul rând, încorsetat. Nu se simte confortabil, se simte ca și cum ar fi prizonier, ca și cum ar fi închis undeva, nu poate să se manifeste așa cum își dorește, nu poate să-și exprime emoțiile și sentimentele pentru că are și această teamă că nu va fi înțeles, că nu va fi acceptat de către părinți. Nu are cui să spună pentru că părintele i-a transmis clar un mesaj. Tu trebuie să fii cel mai bun din grupa ta sau din clasă sau din acea comunitate mică în care copilul se află, fie că este vorba de grădiniță sau școală. Și atunci copilul resimte și o foarte mare presiune pe umerii lui. Există posibilitatea ca acesta să devină într-adevăr ceea ce și-au dorit părinții și să ducă o viață de adult destul de cum să vă explic, destul de neadaptat, exact, pentru că a intrat în acest rol și sunt foarte mulți adulți care sunt totuși într-un rol de copil, se comportă ca atunci când era mic și joacă un rol care nu mai este al lui. Face tot timpul ceea ce îi spun părinții, chiar și la o vârstă înaintată. Deci îl afectează pe anumite paliere din dezvoltarea sa și din planul socializării. Dacă ați vorbit despre lipsa de acceptare pe care o resimte copilul, despre dragoste, poate înțelege că părintele îl iubește dacă îi cere să fie altfel decât poate el să fie? De regulă nu, și asta pentru că îl consideră pe părinte rece din punct de vedere afectiv, ca și cum ar avea anumite cerințe care într-adevăr nu se adaptează la nivelul de vârstă și nivelul de maturizare al copilului, pentru că toate aceste cerințe trebuie ajustate și raportate la modul în care copilul este dezvoltat și la nivelul său. Sunt copii care, din păcate, merg și chiar aleg această școală pe care și-o doresc părinții lui și devine să aibă, nu știu, să aibă o profesie care a fost dorită de unul dintre părinți. Sau poate unul dintre părinți a avut aceeași profesie și dorește neapărat ca copilul lui să-i urmeze modelul. Sunt copii care, deveniți adulți, care sunt prinși în această capcană și încă nu pot să se manifeste și să-și exprime deschis emoțiile și sentimentele și să mărturisească faptul că, ok, nu mi-am dorit asta, n-a fost decizia mea, aș vrea să am alte decizii. Dar, din păcate, anumite persoane nu își pot asuma încă aceste decizii personale. Aș vrea să vă întreb cât de importantă este regularitatea pentru un sangvinic prin comparație cu un melancolic, de exemplu, sau cu un flegmatic.
Un sangvinic are nevoie de regularitate, întrucât îl menține într-o anumită ordine. Știe că este deja totul prestabilit, nu ar începe atât de multe activități noi, precum alte tipuri, alți copii cu alte tipuri de temperamente. Pe de altă parte, și melancolicul are dificultăți pe partea de stimă de sine și chiar sunt copiii cu tipul de temperament melancolic, sunt cei mai predispuși către anxietate și depresii, și asta pentru că sunt extrem de critici cu propria persoană și perfecționiști. Și nu se pot adapta cu ușurință la locul de muncă sau în mediul social. Au tot timpul această impresie despre ei că nu sunt suficient de buni și că se compară tot timpul cu cei din jur. Pentru un flegmatic, de exemplu, regularitatea este ceva ce îi creează un confort. Aș vrea să întreb cum să acționezi în condițiile în care identifici că aceasta este, de exemplu, o problemă pentru copilul tău. Când vrei să-i schimbi activitatea, plânge, nu îi place. În timp ce celălalt, fratele sau surioara, este foarte fericit că îi dă o dinamică nouă. Da, așa este. Depinde foarte mult de ritmul lui, de ritmul copilului și de cum îi prezentăm noi copilului acea activitate. Pentru că ar trebui să îi prezentăm ca fiind ceva foarte deschisă și ar trebui să fie ca ceva plăcut copilului, să-i povestim despre acea activitate, să fie într-o manieră amuzantă, ca pe el să-l atragă, să-i stârnim curiozitatea. Chiar și atunci când copilul începe să meargă la grădiniță sau la școală, este recomandat ca părintele să intre puțin în jocul copilului și să meargă împreună cu acesta, să-i arate în primul rând locul în care va merge la grădiniță sau la școală, să-i povestească despre acest lucru, despre program, pentru că sunt anumiți copii care prezintă chiar și anxietate de separare și prezintă dificultăți în a se separa de persoana investită afectiv, unul dintre părinți, de exemplu. Și atunci este important ca părintele să-l securizeze și să se țină de acel program. Dacă i-a promis că îl va lua, acum sunt două categorii copii foarte mici, unde este recomandat ca părintele să spună te voi lua după somn, deci după momente, pentru că el încă nu are percepția timpului, sau după ce vei fi hrănit, da? După masă, în timp ce la copii mai mari îi poți spune ora la care te vei duce să-l preiei, pentru ca el să nu se simtă abandonat și atunci el se va simți securizat. Pe de altă parte, la copiii mici care au început deja să meargă la grădiniță, este recomandat ca părinții să le lase chiar anumite obiecte cunoscute, da, familiare, cum ar fi o păturică, o jucărie preferată, să-i se povestească, uite, acolo vei învăța cântecele noi sau poezii, totul ca într-o poveste, fără a exagera, bineînțeles, aceste detalii, dar să-i creăm copilului acest spațiu cât mai familiar lui și în care să se poată adapta corespunzător. Dacă este să ne referim la evenimentele imprevizibile, cum răspunde fiecare temperament la ele? Colericul, în primul rând, răspunde emoțional, pentru că nu își poate gestiona eficient sentimentele, trece de la o stare la alta. La fel și sangvinicul, exact, da? Nu prea știi la ce să te aștepți. De aceea sunt persoane care spun mie nu-mi plac surprizele. Exact. Da? Pentru că au nevoie de o pregătire prealabilă, da, astfel încât emoțiile să fie bine controlate. Da, așa este. Și sunt două categorii de persoane. Avem o categorie care alege sau tinde să aleagă anumite activități rutiniere, se autoprogramează, deja știu cum vor acționa, cum se vor comporta, totul este stabilit. În timp ce avem și persoane care doresc să exploreze, sunt foarte curioase cu privire la mediul înconjurător, la tot ce este nou, sunt mai spontane. Aceștia sunt flegmatici, în general, da? Da. Ne putem bucura de un copil flegmatic. Așa cum spuneați, cel puțin în anumite momente, pentru că este liniștit, este copilul ascultător, este copilul curios, este copilul care și reține foarte mult, are o memorie bună și reține tocmai pentru că este curios, nu? Da. Din ceea ce cunoaștem în cazul adulților,
persoanele care aparțin acestui temperament sau care au acest temperament sunt și foarte consecvente în relații. Adevărat? Da, așa este, o parte dintre ele... Bineînțeles că aici iarăși vorbim despre, revenim la educație. Că orice temperament poate să se educe în direcția aceasta, însă atunci când vorbim despre un sangvinic care este exuberant și tot timpul este încântat de noi cunoscuți, nu va avea puterea și capacitatea să întrețină o relație foarte veche pe o perioadă lungă de timp, pentru că, evident, nu ai atâta timp la dispoziție să ai întreținute relațiile la fel de intens, toate cele pe care le-ai cunoscut de-a lungul timpului. Da, așa este și contează foarte mult și nivelul său de maturizare, până la urmă, cât este persoana respectivă de matură și de deschisă în a învăța anumite lucruri și de a învăța mai ales din experiențele sale proprii, cu precădere cele negative. Exact, cele nefericite. Adaptabilitatea, după cum spuneați, că este destul de dificilă în dreptul sangvinicilor. Da. Așa că, în calitate de părinți, ar trebui să avem grijă. Dacă avem un astfel de copil, să-l pregătim, după cum aminteați. Însă, ați vorbit ceva despre emoții și aici aș vrea să discutăm puțin despre sensibilitate. Cu privire la mirosuri, gusturi, texturi ale hainelor. Da? Sunt copii care se plâng că nu vor să se îmbrace într-un anumit fel. Mi-amintesc și eu. Aveam o rochie când aveam vreo 5 ani și plângeam tot timpul când mama o scotea să mă îmbrace cu ea. Și îi spuneam că simt că mă pișcă. Dar nu știu dacă era chiar așa sau nu-mi plăcea mie culoarea. Da? Deci e o combinație. Da, sunt copii care au anumite mofturi. Și noi, cei din exterior, spunem că au fost prost educați. Putem vorbi aici despre o sensibilitate crescută în dreptul unora în funcție de temperament? Da, așa este. Anumiți copii chiar sunt mai sensibili și mai receptivi la anumite mirosuri, la anumite gusturi. O parte dintre copii chiar au anumite preferințe de la vârste fragede referitor la vestimentație. Își aleg singuri hăinuțele, chiar refuză să le aleagă părintele, dorește să și le combine într-un anume stil. Pe când sunt și alți copii care... foarte interesant dacă reușește să aibă acest talent, da? Dar cu siguranță părinții sunt speriați când fac ei combinații, nu? Mai ales că e vorba de sezonul în care se poartă un articol de îmbrăcăminte și altul. Am văzut astfel de copii care au preferat pantaloni scurți și cu un plover foarte gros. Și nu știau părinții cum să-i explice copilului că de fapt ploverul este pentru un alt sezon și că acum o să-i fie foarte cald dacă s-a îmbrăcat pantalonii scurți și cu ploverul acela. Așa este, depinde foarte mult și de părinte, de atitudinea pe care o va adopta. Pentru că sunt părinți care se bucură atunci când văd inițiativa copilului în sensul și că se îmbracă singur și care are anumite preferințe, deja spune, copilul meu are personalitate, este altfel. Dar sunt și copii care nu își aleg neapărat singuri hainele, nu este un lucru rău. Și sunt mai mult în zona de retragere, în care așteaptă suport din partea părintelui sau un anumit tip de ghidaj. De aceea se recomandă, dacă vrem să aleagă singur, să îi oferim mai multe categorii sau mai multe articole din aceeași categorie, mai bine zis, astfel încât copilul să aleagă ceea ce îi se potrivește în sezonul respectiv. Dacă el va alege din toate hainele pe care le are, cu siguranță alegerea nu va fi una potrivită. Și pe urmă nu vom ști ca părinți cum să-l convingem să renunțe la ceea ce nu este indicat. Pentru că, da, revenim la ceea ce înseamnă pentru părinte copilul, este și imaginea lui și cât de mult ne temem noi părinții de judecata celorlalți atunci când vine vorba de copilul nostru.
Așa este. Este recomandat ca părintele să-și lase copilul liber, să exploreze, să își ia propriile decizii, dar nu neapărat fără a exagera. Totul trebuie adaptat la vârsta copilului și trebuie să-i se explice copilului, de exemplu, dacă își alege un anumit stil vestimentar, afară este frig, iar el se îmbracă destul de subțire, da? Trebuie să-i se explice tot timpul, pentru că altfel copilul nu are această noțiune, nu poate să perceapă dacă nu îi se explică de ce trebuie să facă acel lucru, pentru că părinții spun doar că trebuie să faci asta, trebuie să te îmbraci așa, sau nu este bine, sau o să râdă cineva de tine, da? Da. O să râdă toți copiii de tine. Exact. Copilul trebuie să înțeleagă ce stă în spatele acestui de ce sau ce stă în spatele acestui cuvânt trebuie. Și nu de puține ori copilul îl va experimenta și va vedea că părintele a avut dreptate și în următoarea situație va lua de bun ceea ce va spune părintele. Așa că, după cum spuneați, și explorarea aceasta are rolul ei, sau experimentarea. Mergând mai departe pe emoții, aminteați puțin despre faptul că un temperament sau altul este identificat sau, da, cu emoții puternice. Și aici vorbim despre cele două temperamente puternice, în mod special. Da? Despre sangvinic și coleric. Aici aceștia sunt foarte sentimentali, foarte și impulsivi și, da, cum poți să-l înveți pe un copil care are temperamentul acesta să-și gestioneze emoțiile, când nici tu ca părinte poate nu reușești? Așa este. În primul rând, ar fi recomandat ca părintele să învețe pe copil să-și identifice emoția. De regulă, copiii fac tot felul de comparații, fiind foarte mici. Și îl putem întreba pe copil ce simți sau cum te simți. Sau cum ar identifica emoția cu un obiect sau cu o culoare. Așa va fi mult mai ușor pentru copil să înțeleagă. După această identificare, ar trebui ca părintele să lucreze puțin pe partea de a gestiona această emoție, să-și dea seama în ce context apare, cât de frecvent apare aceste emoții la copil, cum se manifestă, cum se simte copilul, dacă este comod cu aceste emoții sau nu. O bună comunicare între părinte și copil, cred că aici este cheia, să spunem așa, și pentru asta părintele trebuie să fie el destul de dezvoltat și să își dea seama de propriile sale nemulțumiri sau de propriile sale emoții, dacă poate să-și le identifice și să-și dea seama când este el trist, abătut, supărat, atunci va ști să-l învețe și pe copilul lui aceste emoții și aceste stări. Mai ales atunci când copilul trece de la o stare la alta, pentru că se întâmplă frecvent ca un copil să nu fie atât de statornic și să fie și extrem de... Da, și nouă ca adulți ni se întâmplă. Și atunci părintele îl poate ajuta și îl poate îndrepta către o anumită direcție pe copil. Și să-i spună, știu că acum te simți astfel. Și eu trăiesc momente de genul acesta și iată ce fac, da? Exact, și mai ales să-i oferi timp. De aici pleacă totul. Să-i oferi în primul rând timp copilului. Pentru că am mai auzit, din păcate, situații în care părintele s-a recomandat să lase pe copil închis într-o cameră, singur. Din punctul meu de vedere, nu este o soluție să închizi copilul într-o cameră și să-l ignori. Când este furios, sperând că se calmează. Exact, nu este o rezolvare. Pentru că copilul poate acumula anumite frustrări. El nu se poate exprima, nu poate să gestioneze eficient emoțiile și nu se va ameliora, dimpotrivă. Părintele trebuie să fie cald, să fie empatic, suportiv, să-i ofere timp copilului și timp de calitate, nu doar ca părintele să-l pună pe copil să facă un anumit tip de activitate, doar ca să-l țină ocupat. Mă gândeam că există cazul că atunci când îl închizi într-o încăpere, el să își descarce energia aceea negativă, furia, stricând un obiect. Da? Și după aceea va urma și pedeapsa. Până la urmă, cine a greșit? Părintele, că l-a închis pe copil și nu s-a așteptat la ceea ce ar urma să rezulte. Deși noi vrem să-l învățăm pe copil să nu mai strice,
să nu-și exprime astfel furia. Așa Dar el este. are nevoie să-și o exprime cumva. Așa este, sunt copii care nu își pot gestiona eficient emoțiile și atunci își îndreaptă această impulsivitate și agresivitate către obiecte, către lucruri, către jucării, lovesc jucăriile, sunt extrem de agresivi cu jucăriile și atunci este un semnal de alarmă că ceva se întâmplă cu copilul și trebuie găsit un palier în care copilul își poate descărca aceste emoții într-un mod constructiv. Nu este foarte ușor, nu? Să găsești ce domeniu poți să găsești prin care acesta atunci când este furios, să se exprime într-un mod constructiv. Trebuie să ai înțelepciune ca părinte și în același timp, în primul rând, să-l lași să se exprime și să spună ce simte în momentul în care este furios. După ce el se va exprima, deja va avea o altă stare de spirit. Așa este și este important ca părintele să aibă răbdare. Este foarte greu, într-adevăr, cu un copil. Chiar dacă furia naște furie. Da. Da? Se enervează și părintele când este furios. Așa este. Copilul. Este important măcar să lăsăm pe copil să se manifeste, să nu interiorizeze, să nu somatizeze, să lăsăm să se exprime, ca să ne dăm seama ce anume deranjează și când îl deranjează, ca să știm, să anticipăm aceste reacții și să vedem cum le putem gestiona eficient. Vorbeam la început despre starea de dispoziție. Sunt copii care sunt mai fericiți decât alții. Depinde și de noi, chiar dacă un copil are un anumit temperament, depinde și de noi pentru a-i crea o stare de dispoziție. Iată, nu putem discuta despre bebelușii care plâng oricum atunci când sunt foarte mici pentru că au poate un disconfort fizic pe care nu-l poți identifica sau nu poți să îl alini neștiind exact ce are. Da? Vorbim iată despre colici, de exemplu. Dar sunt copii care în momentul în care se trezesc sunt foarte fericiți, foarte veseli și sunt copii care când se trezesc au nevoie de timp pentru a putea zâmbi. Sunt morocănoși, e foarte greu pentru un părinte să aibă răbdarea aceasta cu un copil care, când s-a trezit, în fiecare dimineață același scenariu. Da, așa este. Sunt și astfel de copii, dar din punctul meu de vedere, atunci când un copil este extrem de nemulțumit, de nervos, de irascibil și de gălăgios, se întâmplă ceva și în cadrul familiei, în sensul că ar trebui să se investigheze și relațiile de familie dintre parteneri, modul în care aceștia comunică, în care aceștia se ajută reciproc în sarcinile pentru copil, cât de pregătiți sunt ei să facă față acestui copil, pentru că se transmite această stare, se transmite de la mamă, de la tată și copilul simte, este ca un burete și absorbe tot ce se întâmplă în acea casă. Cum sunt și copiii extrem de liniștiți, unde părinții sunt foarte ok și sunt foarte calmi și suportivi și practic transmit asta copilului. Cum poți să îl ajuți pe copil ca acele părți ale temperamentului lui care nu sunt cele mai bune, pentru că, da, fiecare temperament are, ați spus că nu putem spune că este un temperament bun sau rău, însă există anumite trăsături care nu sunt foarte ușor de gestionat. Cum să-l ajuți astfel încât, formându-l, să nu-i creeze probleme acele părți ale temperamentului care sunt mai neprietenoase? În primul rând ar trebui ca părintele să lucreze cu el însuși, ca apoi să poată gestiona eficient și cu copilul său. Copilul poate fi orientat, așa cum am menționat anterior, către un anumit sport sau către o anumită activitate care îi provoacă plăcere, ca el să se cunoască mai bine și să-și dea seama de reacțiile sale, ca el să socializeze. Este foarte important ca copilul să fie integrat în comunitate și... Chiar dacă nu-i place. Da? Vorbim, iată, despre acel temperament în care copilul nu este foarte încântat și cel mai bine se simte acasă, în spațiul lui personal. Da. Ai vrea să-i faci pe plac copilului, dar îți dai seama că nu-i va fi bine în viitor, nu?
Da, așa este. Depinde foarte mult de ritmul lui și totul se poate desfășura fără presiune. Totul ar trebui să decurgă gradat. Mai întâi câteva ore, să-i se povestească copilul, să-i se explice, după care să lase pe copil cât mai mult în acele activități, fără a-l obliga. De asemenea, putem vorbi și despre temperamentul copilului care este foarte încântat de interacțiunea socială și nu se mai poate concentra asupra anumitor responsabilități pe care ar trebui să le aibă, respectiv, da, teme pentru acasă. Deși, da, vorbim despre faptul că n-ar trebui să mai fie temele pentru acasă pe o perioadă atât de lungă încât să le ia din timpul alocat jocului și dezvoltărilor ca... Așa este, sunt și copii care nu vor să finalizeze sarcinile în sensul în care nu vor să le abandoneze, vor să rămână să se joace în continuu, au această atitudine opozantă atunci când... Nu vor să stea singuri, da. Adică nu vor să mai vină acasă. Așa este. Aici este recomandat ca părinții să impună anumite limite, să traseze anumite limite sănătoase, în conformitate cu nivelul copilului de dezvoltare și în conformitate cu vârsta sa, ca să-i fie mai ușor să gestioneze relația cu copilul și ca să fie mai ușor pentru copil să fie un copil adaptabil. Fiecare părinte își dorește pentru copilul lui ce este mai bun și cu toții știm cât de valoroase sunt calități precum determinarea, perseverența, puterea de a face față obstacolelor, rezistența în fața efortului. Au toate temperamentele aceste calități? Și cum să le dezvoltăm? Desigur, toate aceste tipuri de temperamente au aceste componente, însă unele dintre ele s-ar putea să fie pasive, să iasă la suprafață mai târziu sau nu la o anumită intensitate pe care părintele și-o dorește, în timp ce alte tipuri de temperamente sunt mult mai vizibile. Cum să lucrăm astfel încât copilul să-și formeze personalitatea de care are nevoie pentru a face față provocărilor. Și mă gândesc aici la faptul că în adolescență lucrurile sunt puțin diferite față de cum sunt în copilărie. Așa este, perioada aceasta de adolescență este destul de furtunoasă și ridică cele mai multe dificultăți pentru părinte, pentru că apare tranziția aceasta între copilăria mică și deja un adult. Aproape de adult. Aproape ca adult. Și trebuie gestionat cu foarte multă delicatețe și cu siguranță nu prin adoptarea unui stil intruziv. Trebuie să se respecte această libertate a copilului, dar în același timp să nu uităm să comunicăm cu el și să-l facem să se deschide, să-l facem să aibă încredere. Pentru că este extrem de important ca un copil să aibă încredere în mediul familial. Să știe că orice s-ar întâmpla sau orice greșeală a făcut, se poate întoarce acasă. Pentru că acasă ar trebui să coincidă cu acest cuvânt numit siguranță. Și să nu-i fie teamă. Și cu iubire necondiționată. Da. Deci, putem schimba sau pot avea loc schimbări majore în temperamentul nostru? Desigur, prin educație și prin anumite activități pot fi modelate anumite note și anumite particularități, anumite trăsături. În cât timp sau când se văd aceste schimbări? Aceste schimbări se văd în timp, într-adevăr, nu au un efect imediat. Contează foarte mult, este o muncă de câțiva ani, așa cum și copilul se educă și se maturizează și crește în ani. Rezultatele se văd progresiv în diferite etape de vârstă ale copilului. Dacă
vorbim despre schimbarea aceasta prin educație. Putem să facem sunt anumite perioade în care putem să facem un test de personalitate, un test prin care să ne verificăm temperamentul și acest test este mai valid odată decât altă dată? Da? Adică există anumite perioade favorabile acestui test prin care să știm exact cum suntem și cum funcționăm? Cam după vârsta de 1 an, deja se văd anumite elemente mult mai conturate față de perioada în care era bebeluș. Desigur, temperamentul este vizibil în comportamentul și în modul în care acționează copilul încă din perioada mică, când este un bebeluș. Dar după vârsta de 1 an, deja temperamentul se conturează din ce în ce mai mult. Iar la vârsta de 7 ani deja este stabilizat, ca să spunem așa, și se pot vedea extrem de bine și de pronunțate aceste trăsături de temperament. Așadar, putem vorbi despre anumite defecte în cadrul temperamentelor respective pe care să le corectăm, să le modelăm ca părinți, cu ajutorul copiilor? Da, mai mult, nu neapărat ca defecte, ci mai mult ca lucruri care pot fi într-adevăr îmbunătățite. Educația este absolut necesară pe întregul parcurs al vieții. Iată, dar de la chiar o vârstă atât de mică, 1 an de zile, ne putem da seama ce temperament are copilul nostru și cum putem să-i venim în ajutor, astfel încât să-l modelăm frumos și să îi îmbunătățim acele aspecte care nu sunt favorabile dezvoltării lui. Vă mulțumim foarte mult, doamna psiholog Iuliana Holban, pentru participarea la această emisiune, pentru aceste direcții pe care ni le-ați oferit. Mult succes! Mulțumesc frumos! Suntem la finalul acestei ediții. Doamnelor, domnilor, iată cât de importantă este educația, de ce avem nevoie de informare, cât de bine este să cunoaștem foarte bine temperamentul copilului nostru și să ne luăm timp pentru copil, astfel încât, cunoscându-l, să-l putem modela frumos. Sunt Lavinia Ștefan, vă dau întâlnire mâine la Educație pentru Viață. La revedere!